ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face împreună ostropel de pui, un preparat absolut delicios. Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Am folosit o tăviță de ciocanele de pui, spălate, curățate bine, aproximativ 50 de ml de ulei, 2 cepe, 3-4 căței de usturoi și o cutie de conservă de roșii tăiate cuburi. Să știți că eu vara folosesc roșii de grădină și iese mult mai bun. Sare, piper, cimbru, puțină făină și pătrunjel verde. Tăiam ceapa întâi în două. O tocăm mărunt, cred că toată lumea știe să toace ceapă mărunt. Sfat pentru cele care sunt la început de drum, nu tăiați codița la ceapă, dacă vreți să nu vă fugă din mâini și să puteți să o tocați mărunt. Tocăm mărunt și jumătate din cantitatea de usturoi, deci dacă avem 4, tocăm doar 2, dar vreau să vă arăt și cum curăț eu cu ușurință un cățel de usturoi. Întâi îl tai în două și apoi se curăță foarte ușor, dintr-o singură mișcare este curățat. Apoi luăm fiecare ciocanel în parte și facem pe fiecare parte câte 2 crestături cu cuțitul. Am pus tigaia pe foc la flacără mare, punem uleiul, apoi așezăm ciocanelele în tigaie, la prăjit. Eu pun capac atunci când prăjesc carne de pui, doar pentru faptul că poate să sară ulei prin toată bucătăria și nu-mi place deloc lucrul acesta. Dar ele se pot prăji fără niciun fel de problemă și fără capac. După ce s-au prăjit pe o parte, le întoarcem, lăsăm să prăjească bine și pe această parte. După ce sunt bine prăjite, le scoatem pe o farfurie. Dacă în tigaie este prea mult ulei, mai scurgem din el. Apoi adăugăm ceapa, cei 2 căței de usturoi tocați mărunt și lăsăm să se prăjească. Acum sunt persoane care lasă ceapa doar maxim 1 minut, doar că se devină ușor sticloasă. Sunt persoane care lasă ceapa să se prăjească mai mult. Asta după gustul fiecăruia. Că suntem mulțumiți de cum arată ceapa, eu adaug o linguriță de făină, o linguriță cu vârf. Amestec și mai lăsăm undeva cam 20-30 de secunde se pătrundă bine și făina. Punem și sarea. Apoi punem apă fierbinte. Eu niciodată la mâncare nu adaug elemente reci în mâncarea care este fierbinte pe foc. Tot ce pun, că este suc de roșii, că este apă, dacă trebuie adăugată, că e borș, întotdeauna le înfierbând prima dată, le clocotesc și apoi adaug, să nu stea din fiert mâncarea. Așa m-a învățat bunica mea, așa fac.
Am pus aproximativ jumătate de litru de apă. Peste ceapă și usturoi, apoi punem pulpele și dacă mai este cazul, mai adăugăm apă, cât să fie aproape acoperite. Acum depinde și de ce cantitate de sos vreți să faceți. Sunt persoane cărora le place mai mult sos. În farfurie s-a scurs un picuț de zeamă de la pulpe, am adăugat-o și pe aceea în supă pentru că are un gust delicios. Vedeți că a mai trebuit apă, am mai pus, deci acoperim undeva ca aproximativ 3 sferturi pulpele. Și acoperim cu capac și lăsăm să fiarbă. Acest moment durează aproximativ 20 de minute. Până se pătrund pulpele bine și ceapa aproape că s-a topit în sos, le întoarcem undeva după vreo 10 minute așa, ca să fie și pe partea cealaltă în sos, ciocănelele. Apoi acoperim din nou și lăsăm să mai fiarbă. Între timp și scade sosul. Sucul de roșii l-am pus într-o crăticioară, alături pe aragaz, ca să-l dau un clopot. Și turnăm peste pulpele noastre. Vedeți că sosul era destul de scăzut și grosuț. Și mai lăsăm să fiarbă cu sucul de roșii, cu roșiile în bulion, de fapt, aproximativ 5 minuțele. Uitați ce bine arată. Super arată. Acum punem condimentele de la final, piperul, cimbrul, și ca să pătrundă și aceste arome în sos, pun capacul și eu mai las aproximativ 1 minut, dar nu mai mult. Doar cât să se întrepătrundă toate gusturile. Apoi opresc focul și pun restul de usturoi, ceilalți 2 căței de usturoi tocați mărunt și pătrunjelul verde. Și asta este tot. Miroase senzațional. Este absolut delicios. Și o fi ostropelul delicios, dar trebuie să fie însoțit și de mămăligă. Ador ostropelul cu mămăliguță. Am făcut o mămăligă, pun alături bucățica și uitați ce frumos arată. Poftă bună! Acesta este preparatul pe care l-am pregătit astăzi, care sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, dați like la video, dați share, distribuiți pe pagina personală. Poate le va plăcea și prietenilor voștri și apoi s-ar putea să vă și mulțumească. Dacă vreți să bucătărim împreună în continuare, dați click și pe abonare. Să ne revedem sănătoși și voioși pe data viitoare cu o nouă rețetă, cu o nouă idee. La revedere!